găsit! Aoleu! La mulți ani, români! Doamne ajută! Bine ați venit! Mă bucur că ați găsit timpul să vă prezentăm Centrul Cultural aici din Nürnberg. Este o deosebit mare plăcere să vă prezentăm și doresc întâi să mulțumesc toți voluntarilor care sunt prezenți și tuturor voluntarilor care sunt prezenți și ne ajută că pentru fără ajutorul lor, așa un centru nu ar fi posibil să fie desfășurat și să putem merge mai departe cu cultura și cu organizația din centrului și tradiția românească. Și doresc să predau cuvântul doamnei. Mulțumesc! Bună ziua! Vă cunoașteți, vă cunosc pe toți, am fost aici de 3 ori, am făcut consulate itinerante, ce-i drept nu în acest sediu nou, în care vă urez multă sănătate și multă forță de muncă, ca să faceți lucruri minunate, așa cum le-ați făcut și eventual un pic mai mari, că acum sunteți și mai mulți voluntari. Felicitări! Felicitări că faceți lucruri! Avem astăzi printre noi un oaspete de înalt rang, un reprezentant al Guvernului României, un ministru care se preocupă de dorințele, de nevoile și de ofurile diasporenilor din toată lumea. Domnul ministru Cărciu, vă rog. Bună ziua tuturor! Bine v-am găsit acasă aici la Nuremberg. Așa cum am constatat, românii la Nuremberg sunt acasă. E un lucru minunat. Acolo unde suntem acasă înseamnă că am sfințit locul. Și nu e puțin lucru. Mă bucur să găsesc o asociație așa vie, dacă vreți așa. Asta este prima impresie. Asociația este vie, sau poate sunt mai multe asociații și dacă așa se întâmplă, asta este mai minunat, pentru că marea problemă a asociațiilor în afara granițelor este că nu își dau mâna unii celorlalți sau mai rar se întâmplă acest lucru. Împreună suntem mai puternici, întotdeauna s-a întâmplat așa. De aceea astăzi noi facem parte din Europa și de aceea suntem puternici, frumoși, mândri și deștepți. Că cu toții știm, bunăstarea românului a început în 2007, atunci când România a intrat în Comunitatea Europeană, atunci când am început să circulăm liberi, atunci când am început să avem drepturi de muncă în toată Europa și eu cred că trebuie să-i mulțumim Bunului Dumnezeu pentru această lucrare care cu știrea Domnului s-a făcut și suntem convinși că va continua. Guvernul României, mai mult ca niciodată, se preocupă de românii din afara granițelor. În primul rând, prin Departamentul Românilor de Pretutindeni, dar nu numai. Mai multe ministere, cum ar fi Ministerul Educației, Ministerul Investițiilor Europene, Agricultura, care se preocupă de românii din diaspora, au programe pentru românii din diaspora, au proiecte pentru românii din diaspora. Noi suntem aici alături de dumneavoastră pentru a vă face cunoscut acest lucru și nu numai, pentru a vă sprijini în realitate. Cei care cunosc departamentul știu că facem acest lucru cu drag și ne dorim să o facem din ce în ce mai mult pentru mai multe comunități, pentru că doar așa vom păstra vie credința în primul rând, tradiția românească, limba română, nu în ultimul rând, pentru că este cea care ne unește pe toți. Vrem, nu vrem, când auzim vorbim românește la colț, ești român, de unde vii? E foarte simplu. Eu însuși, din 1992, sunt unul dintre dumneavoastră, trăiesc în Franța
zona pariziană, în Paris, dacă vreți, și nu numai. N-am încetat niciodată să trăiesc în România. Dacă n-am fost prezent fizic, am fost cu sufletul și cred că fiecare dintre dumneavoastră trăiți aceleași sentimente. Sufletul rămâne român, indiferent unde ne-am. Așa este, așa este. Cu astea spuse, vă urez tot binele din lume, vă suntem aproape, vă iubim, vă prețuim, să ne faceți încredere. Noi vă facem încredere și vreau să vă spun că dacă România o duce mai bine astăzi, este meritul românilor de pretutinde, adică cei din afara granițelor. Pentru că contribuim cu toții, acel puțin pe care îl trimitem acasă contribuie la bunăstarea României. Da, vreau în primul rând să vă spun un bun venit din partea Ionelei, care își cere scuze că nu este astăzi aici. A fost un eveniment planificat mult înainte și nu a avut niciun fel de șansă să-l și la mâne. Pentru că nu trebuie să uităm că Ionela Varezota este sufletul până la urmă acestui centru. Ea ne-a adunat aici pe toți, ea ne-a făcut să ținem aproape și să găsim de fiecare dată un loc unde să venim. Ușa deschisă. Exact. Și să dezvoltăm activități diverse, pornind de la cele de cultură pentru copii, limba română. Aici sunt câțiva dintre cei 70 de voluntari care dezvoltă activități în acest centru și care tot timpul sunt aproape și ne pliem și ne reconfigurăm în funcție de nevoile concetățenilor și a celor care vin din România și întâmpină aici tot felul de probleme și încercăm să le rezolvăm în funcție de situații și de unde nu știm, întrebăm și bombardăm cu întrebări în România și tot timpul încercăm să fie totul bine și să îi ajutăm, că altfel să știți că răspunsul de cele mai multe ori este în vecini aproape. De aceea am spus că într-o colaborare, o mai bună colaborare a asociațiilor, un vecin aproape e mai scump ca un frate departe. Exact. În al doilea rând, aș vrea să vă mulțumim pentru că tot timpul ați fost lângă noi, pentru că ne-ați ajutat din toate punctele de vedere și cu materiale și cu proiectele pe care întotdeauna ne-ați ajutat să le ducem la bun sfârșit și să le finanțăm și să le putem susține an de an, pentru că trebuie să vă spun că, spre exemplu, cursurile de limba română au o prindere extraordinar de mare, deși am zice că poate că oamenii nu mai au așa de mare interes, sunt familii mixte sau sunt familii care se invitați aici în Germania, dar totuși își aduc copiii și își doresc să învețe limba română. Sunt activități de dansuri, pentru că părinții își doresc foarte mult să vină copiii și să cunoască ce înseamnă o ie, ce înseamnă o tradiție, ce înseamnă sărbătorile de Paști, ce înseamnă sărbătorile de Crăciun și toate celelalte. Și sunt foarte multe activități pe care noi le desfășurăm aici. Sunt câțiva care sunt reprezentanții ai acestor activități, printre care pe domnul Robert Adams îl cunoașteți deja. Eu sunt Valentina Banu și de partea financiară și susțin absolut toată activitatea ca și voluntar. Da. Mulțumesc. Doamna Carina Condea, reprezentanta Republicii Moldova, pentru că un eveniment foarte important a fost anul acesta. Da. Foarte important anul acesta, Centrul Românesc s-a unit cu Centrul Moldovenesc. Vorbim aceeași limbă. Vorbim aceeași limbă, clar. Și avem același suflet. Beatrice Mona și domnul Nicu Savu, care sunt... Iertați datorită faptului că nu mai există limba moldovenească, este doar limba română. Da. Beatrice Mona Stoian și domnul Nicu Savu, care sunt reprezentanți din comunitatea Roma. Lenuța Pătraș, care și doamna Dana Lostun și Nelu Tironeac, reprezentanți pentru păstrarea tradițiilor românești. Cătălin Merecaș și Diana Muntean, care se ocupă de partea de dansuri populare cu românii, împreună cu doamna Adriana Tiric de la München, care tot la fel vine și ne susține și ne ajută. Adrian Iobi și Cristina Șongot, care se ocupă de consultanță și integrare. Ionel Opincariu, care este prezent tot timpul între noi și se ocupă de dezvoltare personală în cadrul centrului.
doamna Alexandra Chiribeș, care deja cred că o cunoașteți, doamna Luciana Miu, care se ocupă cu grupa de mămici și pitici, care anul acesta a avut chiar o dezvoltare foarte bună și lumea a fost încântată că mămicile au un loc unde să se întâlnească și să împărtășească impresii. Doamna Rodica Lambrecht și împreună cu Ionela se ocupă de cursurile de limbă germană, doamna Oana Deac, activități de bibliotecă și domnul Manfred Geiser și Nelu Radu, relații internaționale. Avem de asemenea un grup de teatru pentru copii, de care se ocupă domnul Eduard Sandu, Agenția de Presă și Români și ziarul Vocea Ta, Nadia Marin și Radu Capăun. Și domnul Mihai Ursu, IT și Media, Ghina, Ștefan, curs de pescuit și pentru că încercăm să satisfacem toate dorințele și nevoile românilor de aici din diaspora.